Bună seara! Seara. Bună seara, tingisiți mătritori! Nu știm cât dor vă era avau snăvideț, ama anau multor era dor din moabeslia noastră permânești. Avem tora seara un oaspi, este mult cunoscut, au atitu România. Mulți de voi sigur aveți găsit articoli, l aveți văzut pe televizie, este domnul Stere Farmache. Domnul Stere Farmache, haristă multu, că vin niște raserată emisia pe limba românească. Ne hărsim că o să avem un abeti, mindim noi cu sinferti, de toată duniaua, știi oameni, știi companii. Prota că adică fioara and avem un oaspi, noi întrebăm de si știi dezărțiile lui, de a răzga lui. Așa că te întrebăm știni tu ahurhită, diu in păpăinii părinții tăi, desi ai întrebată, desi știi. Este un lucru. Bună seara, Evharisto, că vă mi-nduiți, mi-ai chemați ca să zburăm cu aruname. Eu mi-aflai Călăraș, unul femeie de armâni, bănai de adun cu Pablo, afenda meu era mai manicul de ficiori, și așa cum este adetea, ficiorul manic și adi cu pâpânie. Așa că și zui de adun cu crescui cu pâpânie, cu Pablo, cu dada mea, părinții și mica da usurori care sunt mamări ca mine. Mamă de ahâtul Funerea era mamari, ca pot să zic așa, că tu Idviu Lubor, unde casa Horghea, la Idviu Lubor, și dea un frate de-al aprinda meu, fratele mamari, și el avea 3 fete care toate erau mamari ca mine. Așa că funerea noastră era de 7, eram noi în casă și mica ținții lalea meu care și-a dat Liviu Lubor. Au câte fete vinduim că era aici mult hăidipsit. Eu eram mai maniclu de toți. Una de-apa eram și mașufcior la Daul Fumei. Eram hăidipsit și nu prea eram. La eram hăidipsit, la nișteam Arada. Nu-ți dăți că masa este hăidipsitul a da iții vrei tu lumii. Nișteam Arada, nu vreau că eram fcior, rotlu fcior. Cam așa fui, așa ahuhi eu prostie ani tu bană. Trecui mult mșat, tu este fumealie mșată cu păpâi, cu părință, cu lali, de adun, și se pot zic mai mult. Duinea părinții păpânia tăi, mas ea întrebată. Na, chexi. Diuinea părinția tăi, diu vinerea tu România. Și păpâine și părinții sunt o faptă tu Grecia, vinere de Veți. De la Livăț. De la Livăț de Paicu? De Paicu, muntele Paicu. Este un coară la un nivel de metri înaltul, pe munte, și acolo ședeau vera, de-apoi iarna depuneau în jos horile de învârliga de muntele Paicu. Am să aveau casele păpând de asesiți duși acolo, este un șopat mare din veți și acolo și deau păpânia mea. Mi-am dus livăzile de Paicuș, dar lihia lo știu acel șopat de care zbărășță. Mi-am dus acolo pe un iurtu seari, când era de stămării și scânta și juca mult șat, armâneaști. De stămării s-a adună mult din ea și de țeaua roșie că
adrau toate nunțele care le adrau de stămării, de aproape, anarga, cum intrau tu septembrie, tu octombrie, de aproape, depuneau un padic cu oile, că asta era, asta aveau, cu asta să Asul era lucrurile. Duchescu că te-ai dus acolo și nu mașină oară, ți-ar masi dit casele ți le avea acolo taifa voastră. Când ești prot acolo, eu știam din casă că mai era una casă cu auși și papa meu era naima mare de frați și cu asta deta toți ghineau frați mămiți și soia se adunau la fratele mai mare și spuneau toți spuneau primite de când erau cu Grecia, țipuțau, cum trițeau, cum vânau. Și ce vreau să spun că când înești acolo la Livez, aproape că ușteam calea, că aveam văzută multe Din pirmifile a păpâinilor. Ți spuneau de acolo și fu foarte mișor pe mine. Ți avea de casă, avea rămasă femeiul și avea doi poni, dau sălții, dau una când era mica crescută, de apoi când înești defterul, s-a avea uscat. Aveți nicasoi acolo în hoară, la Livăț? Acolo în hoară nu avem soi, depuse la Sfântul Cusurin de-al afendea meu. Cusurini au acolo, cum zice, una casă, nu ședmaș, bea razin de bagă pătăți, au un cheam loc acolo și lucrează locul. Duchescu că de care zburăști era fumeia de la afendia tău, de la taifa farmache. De la dada ta, știi de era? Doi așa de la Livez, nu eram... Doi de Livăț. De la Livez era la dada, zicea că de partea dada mea, de partea a mamei ei, era de Sârbie. Dada mea era una miare mult utilisită. Era una miare mult nu s-a amestecat ruguria și care nu lipsește să amestece. Zboară. Și era mult respectată, știți? Și era și cam rușinoasă, știți că știți, zicea că era cam bâniată, că bâniată zicea că era mai rușinoasă. Ne crăsim să avem este aducerea aminte de la Zărțini, de ovir păpânii și părinții. Tine ne spusești că te amintași Călăraș. Teaței care nu știu, Călăraș este un căsăbă cam mai mic, cât manghios de căsăbălul București. Să spui niheam ți aducerea aminte ai de tirul la țel, că a checăsit ca draș acolo sculia primară, ama și liceul. Cum era sculia, nu știu, tațel chiro, dimi era tu chirolul de comunismo? Acolo nești prota la grădiniță, acolo o să ia în discăghiu, acolo nești la liceu. Nizeamul și liceul și Căviolul nu erau largul din noi, erau la zații 15 de minute din noi. Pana, ce să spun, tu care bănară tu chirolul acelul, cred că Chicăsescu știu cum era bana. Nu era multul ahorghia să zicem, de bana aluntor soți care aveam, erau mucani. Ala la noi, la armâni, eram cam... aveam femei de armâni de Anvârliga, soi multă nu aveam. Mași papla meu avea un frate cu care lupseam multul, papul Coli, și lupseam, el și de-a cheamă Alar de Dumneara, lupseam mult. Ala erau mulți armâni, nu pot să zic doar câți armâni erau. Erau multe, tu cafi, sucache, alații, tu căsăbăiu și deamo, avea femei de armâni,
Nu știu ți nu La Sculii aveai alți armâni de ilichiata? Eu? La Sculii aveai alți piciuriți armâni de ilichiata? Aveam și armâni, Arișcu, Limona, erau cu un an mai mare de mine, Stamu era un alt fată care fu în clasă cu mine, Joga, Arcondița, tot în soț armonie era. Cum era să înveți tu chirolul ațel? Era mazorii de azi, îmi îndoiești? Ce sigur? Era mazorii, tu ațel chiro să înveți, tu ațel chiro de comunism? Zori era. Îmi părea că tu chirolul ațelul era zorii că lipsea să înveți, mas nu învițai de apa, nu treceai din acasă, mas nu învițai. Și nu aveam ca tora tuti fculile, cum să înveți, tora, noi ședeam, mi-aduc aminte, învățam tu 1, 2, tu 2 udați, eu și surorile mele, care erau mamări, ăla eram șat. Sora mamarii avea un profil umanist și mi-a ajutat mult la limba română, la franceză, ea era profesor de franceză și... Tine erai mult cu partea asta de matematică, de fizică? Atunci chirolul acel nu era Hordia, partea realistă de partea umanistă. Îți avea harivahi mai mult, nu știu. Cât asta mi știi mai mult, cât în matematică. Și în sonii de apa aleg și să merg la facultate cu economică. De-apoi facultatea de Alihia Oadraș București, la ASE, când aduc din aminte, Academia de Studii Economice. De facultate. Și am numai cadra și este facultate, am cadra și multe alte specializări, zicem, alte studii la instituții școlii avute de toată Dunyaua, cum este Georgetown University, World Bank Institute, Quebec Securities and Exchange Commission. Am adras și cursuri post-universitare după ce BTC și facultatea tu Franții. Și acest lucru se făcea din oară după ce fu revoluția oații tu României și voi să spuneam cum duci și acest turli de sculi acolo tu Franții. Desi era ceva diafura de ce știi tine oații de sistemul de praxi de României. Cum ajung și acolo, noi eram cu steaua în frunte. Tu chirolul ațelul lucra în București, mi-avea măsurată, viniu oțelul ani, tu ieșit anul și măsurai din București și lucrai la Ministerul Finanțelor și acolo Meacăță era și locul Uidisitul și chirolul Timini. Și tu chirolul acel, după Revoluție, Pitrițeau avea o bursă pe Franța și învățai acolo un an de zile, studii post-universitare, de-apoi am turnai și vin iara la finanțe. Cum era acolo, când înești în Franța, nu era prota oară când vizeam tuxeani, zicem, eram dus de care despeațele căiurile la nauzăți, eram duși de adun cu soția, eram cu Grecia, așa că aveam dat, ca să zic așa, cu narea de Tuxeani. De cum este tuxeani. Nu fui, cum zic, atât de impresionat. Da? Ciudusit. Al avut soț care prota oară, când ne-am acolo, tu frunții, prota oară erau ieșiți și erau mult ciudusit zic cum este Franția. Și cum era acolo, cum
mine mi-a resit că avea oameni alepți, învățai multe lucruri de la ei și ei învățară de la mine, ca lor le se spărea că toarmănie, așa le se spărea atunci, că a toarmănie nu s-a dat lucruri, nu sunt viață, nu știu ce. Ala și voi eram un grup de, și un Xen, eram un grup de francezi și de multe ori dascalul când îți bra acolo, îl întrebam și îi dățeam aceea și am întâlnit gine. Și mă treacă câtă mine, mă întreba de tine de unde știa este. Limbiță, că atunci nu eram eu, m-am deștept pe balanța și să fia ștoarmănie, să fia școală la anumite materii. Yeah. Nu... Asta ce zic, după un an acolo, mi descriși multul, vizui că tu asta ți închisim, etapa asta ți închisim, nu era ca tu vechi chiro, când învizai la lucru și acolo ți era, de acolo ieșai, de acolo fuzeai la pensie, tu chirolul ăsta nu mai are cană, zică că are un scamnu care și-a stat toată bana pe el. Și este capitalismul, va ca fi un smutrească, ca fioară, tu ca fi chiro, se adaptează, îți duc duneaua să alăxește de la un zoo la altul. Căiurile îți duc, zbitisesc cu, ahurchesc cu alte căiuri și lipsește mai să le mutrim cu angătan. Nu voi să agresesc să spunem că ați ei țină Mutrescu, poți baga întrebări, sunt live-ul ți se zvârtește tora pe Facebook și că Maria Cupliciu Crăciun, care este de adunați cu noi, vă ajută și vă spună care sunt aceste întrebări desi vasibă și putem să apândăsim la aceste întrebări cam tu bitisită și mea că vine și prota întrebare de la Nicolae Caracoda de Frânții, care întrebă câți chiroși îți duci tu gărții? Tu gărții la Franții? Tu gărții, întreabă. Gărții, nești la soi. Aia era și ca oaspi. Căiurile la nauzăți, tu mai, nești la soi, nești cu iftuchina și zum vârmes. Era prota oară când nu avea atunci Xenia, Armânia nu avea răită tu Xeni și prota oară aveam hibăsite cărți de greci, acum îți duc lucruri, oameni ariți, armâni ariți. Ala când venesim acolo, calea ți imnam, dea de mulți armâni, și ei mutreau la noi și duseau că nu par avea de toarmănie atunci și meresi multul și zui vărămes. Și zum la soi, dau 3 săptămâni, de-apoi arăim noi, ne-asim fără soi, ne-asim afină, ne-asim unde și. Primnare. Lucrași mult chiro la Bursa de Valori de București, tu cum înduseari. Ama de câte givăsii, tini andrupăși mult și la timiliuseara a liștei instituții. Să spune cheamă cât lișor izorii fu, ta sibă dată cale la un ahtari instituția oații București și ți fația este instituții. Are vrăsimasi ti omul de aradă, imaști companii. Cum este să lucrezi acolo? Bună întrebare. Eu voi zic că ca mine avea și alți ficiori, se putea să ajungă la bursă. Ala, cum zici, Magonia, eram știu locul, știu chirolul uidisit atunci la nauzăți. Când eram tu Frânție, aveam văzut cum îți duc lucrurile,
când mi turnai de acloții, de tu frânții, tu armânii, atunci vrea să adară, cratul armânescu vrea să adară bursă tu armânii. Și când mi turnai, lucram la finanțe atunci, care zbăgăm, mai zise, Farmagdes, el era acolo și ne cățai de estul lucru. Nu l-a dai singur, adunai de Amvârliga oameni tineri care iarisea asta, luguria asta cu bursa și mai multul a avut și îndrupământul de la Xeni, că nu adrăm de adun, adrăm cu ajutorul de Canada. Și așiți și eu și alanță soța mei, să lucram, eram în Canada, învățăm acolo și numai și acolo și toate locuri. Și cum găsești mai de agonia, mai mersim și la multe cursuri, conferințe, seminarii. Eu învățam multe. Mine mi-a resit mult aici. Când deții facultatea de finanțe, tu chirolul acel, minte de n-auzăți, cu calificarea asta, lucra Iuva la un birou financiar sau contabilitate și mine nu mi-a răsea asta. Ala ne-a sunat genitul ureche când aveam de bursă, multe nu știam, m-aș vedeam la teleoră și când o dădea de la New York sau de toate locuri și mi-a resit mult. Dumnezeu mi-a ajutat și mi-a dus și tu locul ăsta și lucrai cu multă haraulă, mulți ani de zile, nu fulișor, dar că vrea oameni să aduni, avea și multe chiade stucherul acel și economia nu era ieftină ca să acurchească lucrul ăsta. Ala pe narga, băgăm pe cicioare și mi hârsi multul de este lucru. Nu știu, Victorul, mai vedeți? Nu te abduta. Te vedem sigura. Și așa că trecui mulți ani acolo, nu fulișor, acolo nu iasă să lucrezi 8 săptămâni să mergi acasă. Ala, iți lucrai, mi-a și nu duceam că ies cu armas, cafe tahinimă, mi sculam, știam că nu o să bilișor, ala, cum închiseam și intram pe uși, de-apoi intram pe uși la bursă, de-apoi pe anarga mi-a ții lucru adara este instituții. Cum ziceam, Ari Simfer, știi omul de Aradă, ei astima știi companii. Este te daule, știi omul de Aradă, știi companii. Tora când ziceam om de Aradă, ca fi un țilu urseaște om de Aradă, ți-ai căseaște. Câți praza are amintată. Omul care nu cunoaște geni și care nu are amintată multă prază, nu-i geni să arucă este un lucru, mas nu-l știu. Sunt oameni care au adunat în 2 prați, pe care și-am cumpără măcar berzi, lucru, sprimnă, l-armând în 2 prați, de prați de ți-armând, este gine să-i bagă șaoații la bursă, ca să știi ei cum să întreagă lucrurile eu, să bagă prazi, când să-i scoată, când să-i bagă, gine, mas nu, are oameni care știu, care au învățat astea, brocă de asta, cum le zic, și poate ducă la ei și pe anarga să-i ia de pască și să-i ducă câteva.
Știi, companii este bine, că ți companiile ca să ducă către minte lipsește să aibă prață. Prota îți duc de ia praz de la bănță, de la trapeze, prota cu praz de la fumerie, prota cu praz de la fumerie, de cu praz de la soț, de cu praz de la bancă, și aici nu sunt mulți. De care vor de companii îți duc și ia praz de la Duneauă, prazgheții ia de apa, va ca fioară să spună la Duneauă, ți-a drară cu el. Lua 1 milion, un catomir, spune ți-a dragi cu catomirul, eu băgași, ți scusești, ți nu scusești, ca Duneaua îți duchească și m-ați ducă lucrurile ghine să rămână acolo și să-mi cumpără și alte acțiuni și m-ați ducă lucrurile arău, să pasească. Tora maka anda vas vrem să știm cu se drăm cu păradeții băgăm la năparte, va să știm pe care zinim să întrebăm. Da, cu harau. Curios. Tora che că lucrez la Fundația Post-Privatizare, și prezidentul acolo. Ți turlei de lucru, dar este instituții. Asta este o fundație adrată de Ministerul, are linghiți ani, fu adrată cu praz de la Europa și asta ia prazdiții ea ajută astea companiile mai mici, care îți duc către minte, de-apoi ies de toate aceste companii, le ajută, bagă praza acolo, de-apoi ies, de-apoi bagă toate, de le crește și asta e actare lucru. Nu mai treabă. Tora ziceam că bănăm un chiro paraxin. A avut și vreo altă oară tu bana ta un actare, nu știu, chiro de criză și cum trecoși? Are vreo ornechiti noi alanță, ti purtate cu tu chiro de criză? Cum lipsește să ne purtăm tu chiro de criză? Tu bana mea și nu fu ușor când eram la bursă de 2 ori. Rota la 87, toamna în octombrie, când avea căzută toate burții și noi atunci cât o aveam acurhită, anul acela avea acurhită bursa și îți ducea ghine, îți ducea cât în minte și atunci fu prota și de-apoi da unii 8 când aceea fu cum îți zice, Marau. Magreau. Și m-a fuviroasă. M-a fuviroasă și atunci a fost mai greu, că și toate bănțele treceau greu și atunci lipsea ta să închidem. Ahăt zorii fu. Cu zorii și asta era, eu lipsea să dar este un lucru. Și când vrei să dai un lucru, tu agora asta, nu mi este toată lumea la fel. Idea. Nu sunt tu pe idea minduiarie, ca tu iți altul lucru. Alții vor uscad, alții vor uscrească, alții nu. Și atunci, ultimul la țări, mi-aduc aminte, i-adunai să sos că lucram, i-adunai ca fi un spunea, întrebam ce duceți așa să adrăm, cum să adrăm, și ca fi unul și spunea, ți minduia, alții țea că nu chitem altă, puteai și așa și așa. De-apoi, nu știam care să întreb, că la mine era, eu lipsea să zic. Tine lipsea să ia pofasea tu Sony. Și de-apoi mi-aduc aminte care să întreb, cu care să mai zbrăscu. Și l-a sunat pe Isărescu, guvernatorul băncii. Ațel era și el a putrusit că avea mult lucru. Ala ieși, era în banul Sișel. Și spus, uite, așa este, lucrurile vine că nu mai putem să actare, voi să închid. Era și el un om cu multă praxie, și îmi zise,
putere, cum ziță, așa este bine, și zice lucruri, Iara pe tine avea rămas. dar nu Am câfta, povestea. nu era la el, la mine Ale, era. că stai mai șminduiarea. Câfta mine, era la sânge. Și apoi ne aduc aminte cum eram de adun toți, acei unde ți-au și altul și sosni, și apoi zici, haide, ieșiți în afară tora și zic, eu mi mindui, ții mai bine că nici un actare nu este 100% bună. V-ați mutrești acolo, eu are n-ai psână, Zni. ne, și de-apoi tu Dumnezeu o avea suspendă, să avea închisă și avea multă dunia, o să învârtea ăștia de la ziare, venea, te ții, cum, actare, nu tricu, nu fulișor. După pe narga, o să ligim și dea de cale. După cât chiro ahorhisim iara. A doua zi, de-apoi iara tuxiani, tot era mult mintătură, toate burțile era mintătură și mi-aduc aminte că ne fuzii de acasă și ne zeam la lucru, vedeam că era multă mintătură și la noi lipsea sibă irghe. Ți s-a dar, mai zburam cu soții când eram pe mașină, când ne zeam la lucru, întrebam unul altul și de-apoi aflăm un actare de, nu în crisim, i-a lăsat toți deci băga ordine, te-a vindeare, te-a în cumpărare, ala nu s-a dat niciun tranzacție. Nu s-a dat ceva. Și băga toți acolo, prin scanță iarisea, pe alții nu iarisea, că ți-am nu-i dai cale, și tu sonii de apații, acolo îi suidiseau acelea în cumpărările cu vinderile, de-apoi s-a drat tranzacții și fu una bună minduiare, de-apoi pe narga, de-apoi ți dea de cale. A doua zi nu fu închisă, fu deschisă. Ok. Avem încă una întrebare legat de acest lucru de la Crăciun Viorel. Ne întreabă, este un lucru bun de o companie sibă listată la bursă? Este bine, am avea multă minduiare. Când iei calea asta, când vei la bursă, să ieși și gine, să le-ai tuti caradă, să le-ai ardepsite lucrurile și să știi. Gine va să știi că atunci când o duci compania la bursă, de-aua și înclo, de-apoi va să bâneți și cu alții nicuții. Nu ești să mai știi nicuții. Când ești să prota, ești să mai știi nicuții. Nu va să dai giuiapi la vără altul. Giuiapi la altul, tine să dai protul aceea giuiapi. Când ai și alții de apoi, ca ți-i gândi, ți aduc praz. Și m-ați aduc praz, de apoi vor și ei să dai giuiapi. Ți-a dragi, cum spunea mai de neavă. Și te-a zic că va bună minduire și să știi că ca să luași calea asta, te-a turnare este greu. Ca să te torni de apoi, de multe ori, adași cu ziane mult, când să te torni înapoi. Este zori de listare una companie la bursă? Nu-i zori, are mai multe acte. Știi companii mai mici, care sunt mai mici, are cam absâne arăți ta streacă, de apoi companiile mai mari are mai multe arăți va streacă. Ca la niți, adică la ficiori, când sunt mai niți, gai la zi mai niți, când sunt mai mari, gai la zi mai mari. Așa e lucrurile cu asta. Ala, oamenii, acei care vor să bagă în companie la bursă și care își mutresc cu lucruri lui Ghine, am văzut lucruri bune. Că dar v-ați mutrească lucruri, că acei compania ia praz de la Dumnezeu și de la alte, la fonduri de investiții, de-apoi va ca fi 3 meși să vă spună, ți-a dragi cu banii, praznic că te duci, ți-a dragi, ți-nu adragi. Și ai tot la un plan. Tu un zbor, ăsta va zbâneți și cu alții nicutiri, nu ești mai știi nicutiri. Așa.
Ok. Are multe companii tora listate la bursă? Tora Ama? are multe, Tora are ajuns la 100 companii. Și cum ziceam, are pe mai multe actori, are și de companii mai mari, are și de ațele de mese, și de companii mai mici. Ala va să smutrește gine când adare este lucru. N-ați vorbit mai înainte de chirolul de criză pe care ai trecut tine, andarai la Bursa de Valori București și de mi-a aflat și una cu lai. Ca lucrurile simnăghini. Și așa s-a spune că tu iți chiro de criză, lipsea să-i smotrim și la partea de oportunitate. Nu știu cum zic pe armâneaști, tu engleză opportunity, v-ați duchească și alanță malișora și ții. Și evident, că tu domenia economică lucrurile s-a lăsesc cu multi loguri. Nu mai știu Vasilia Iubânăm, am știu tută Duneaua, tută lumea. Nakahim tora era pe buza de la un nou chimată de criză mondială, tine ți minduiești să ne așteaptă zile albi la ei. Mas nu ghinea pandemia, era malișor să spui cât iuni zen. A venit pandemia asta și tora nu știi de să curhești. Aia îmi pare că tora va streacă toată Duneaua este lucrează ta streacă de pandemie asta. Nu ne se pare că este vazin o criză tora. Că au chirut aici 2 ani la noi mapsumat alte craturi au chirut pras că nu imară lucrurile și tora vor să ajungă iara eu era. Aia îmi pare că tora te 1 an, 2, 3 până să închisească lucrurile și să ajungă acolo erau înainte de pandemie. Nu ni se spare ca să de acolo și încolo, de acolo va să mutrești să mutrești să ghini, dar că asta, criza este nu știi când acață, când acurcheaște, cum zicea este o cometă cu coada lungă. Sau când zice, o criză zbițeaște când acurcheaște alantă. La tora și te un an, 2 nu ved și mai mult că craturile tricură asta de la 2008 în țară, mulți în țară de tot asta. Și armânii în țară. Armânii nu știu, prota oară când avură o criză și mai mulți de ei în țară. Și mai mult în țară bănțile care tora Mutrescu ghine atunci când da praz la Duneau și când a dat praz la companie. Care va zic că tu iți chiro pseftu, e de criză, are și lucruri de ambițare, va chiar mai multe de ambițare tu este chiro, ama are și culai, totna și sigur va să aflăm și noi vără culai, strițem maleșora în parte de este chiro, ți dăsim că este paraxin. Zviti sintor acum beta asta cu partea economică, avem și îndau zboară, ți sunt cam tehnici și mea, că nu putem să zițem idia, cum ziți, și pe armâneaști, că nu le avem. Am mutritoria noștri sigur avană iartă, că noi zisim de prota, ca este andamu și sunt unăturile disculii. Știi noi ești să ți zburăm, știi alanță țină Mutrescu și maca un din noi va să înveață un zbor nou, o vără de emisii, va sibă multoghini. Să întâlnăm și la partea asta noastră armânească. Ținându-i ai tine andicra de limba și cultura armânească. Cum putem să le ținem tubană și să le dăm malargu la bărnurile țiin? Și de-apoi malargu vreau să te întreb desi avut și văr hopă tubană, anda duchiși că te ajută că știi și armânești. Una limbă, ca să știi, te ajută mai mult ca să știi o altă limbă în plus, asta te ajută. Tora, aia îmi pare că prota lipsește
isnata șuțână limba. Šaua vizum mulți tu e talentă, că avea mulți armâni, și tora sunt mulți, la mulți de ei nu vrea să spună. Tu e talentă, nu sa che găsească altă et. Ama eta di maniti, di comunismo. Mulți nu-s bra armânești, te aflai tu ei, nu-s bra armânești, mine nu meresi canul ăla ăsta. Nu meresi ăsta. Mă aflu cu armân și știau armânești, aveau bănatul. Ala nu-s brau să fireau, de mulți și-au spun tora, de mulți o luau ca le era ca în arșine, să spun. Te amărti. Cum îți zic, că avea un complex de inferioritate, le se sperea că sunt Zuchea cam anghios de alanță, ma să zbura armânești. Genitora, franceza, spaniola, italian, sunt mamșat, ziceam. La și limba noastră, ca fiun ce zbraște limba, aceea este mai mamșat. Mi-a greșit să întreb de si învițași prota armânești. Prota armânești învițași. De-apoi eu nu ies cu nu meresește când să zic că nu viața fciorli armânești, că lasă în viața de-apoi mucănești. Și la hibă greu la sculii, este altă. N-avea nici scântiori când alimentai zboarele. Alimentai, ziceai pe la grădiniță, la școală alimentai, ziceai și ți-a chiușirat și vă războr pe armânește. Ala nu avea zăiane asta. Asta nu-i zăiane. Și nu am văzut armâni care zic că când vița prota limba armânească și că e gine zorii tora să zbrească mucănește. Asta e prota și prota, zic eu, propriul lucru ceva. A fi taifă și are a este borgi, minduim noi. Nu vezi că noi gine mas nu zbrești să gine ne scântiori cam greu să le afli zboarele alitike ațeale care sunt. Și ori vizui lucrurile astea și tora când îți brăscu, că nu este ușor, va să te minduiești să-ți vezi să le afli zboarele armânești. Ala când îți brăști cu șoii care avem cu Grecia, acolo va cu zboară armânești că ți nu știu. Câte ori nu vă arăța scapă, mă la vas te minduiești să-ți desi alantul a checăseaște ți zbrăști. Și duchescu ca este fu un hopă de anda duchiși că este ghini, că știi armânești, anda te ducești și cărții și te adunași cu soia. Nu sparge, ajută ca să știi una limbă, chiar și armânește. Nu este una limbă internațională să zbrească nu te chisește pe toate continente, ăla este bună. Tot acum să răspândirea armânii peste tot, ca știi, vai și pe toate continentele. Sunt multe zboare, avem în turțești, gărțești, de multe ori își greși actare duchești, ce vor să spună că sunt o zboară, avem tu limba noastră și zboară turțești, gărțești, vârvirești. Cum luară toate limbile, de toate alte limbi, luară. Da, luară de Balcani, le luară de la toate creaturile ce zbura, toate limbile. Sunt multe stereotipuri, zicem așa, cum este armânul. Cât o averi este legat de aceste stereotipuri? Tine cum lu vezi armânul de azi? Eu îl ved se cheamă Ahorgia, de alant de, hai să zicem, de Mucani. Am de multe ori nu duchești să pe anarga să șterzi, să zicem, să șterzi asta între armâni și Mucani. În multe privințe.
Ama eu poate zina asta nu știu, de la lucruri că numai ta bănăm de adun și că numai ta avem, nu știu, idghili axi, idghili... Înainte armânii se aduna mult mai mult, aduna femeile, cum vineau, nu lipsea să da telefoane, îți vadă, ți-a dat ca siba, ca să chibă, vinea, bătea la ușă, s-a urlat în casă și vinea cu surini, lali, pupâini și așa mai departe. Tora Dunia nu se adună așa. Ațel era un loc mult bun, eu se adunau armăii și stăneau mult mai bine. Tirolul era cum era. Tora nu mai știu armăii, dar toată Duneaua, ca fi unul are lucru, ca fi unul are huzmetea lui, înainte lumea și dea acasă, lucram alți bărbați, ele și dea acasă, creștea ficiorii, era mult mai ușor, toată lumea lucrează, toți vor să aprăfătesească fără lucru și vine zorii ta să poată să îndemăsească. Ala sunt ficiori, toate suțatele astea care îi adună, când îi adună armânii și asta este un lucru bun. Ninte nu era la este. Asta este doar partea bună. Ninte nu se făceau asta de multe motive. La Tora se adună și asta e partea bună și asta îți ducă de la un la altul, de la un bârn la altul, îți ducă. Și avem nădia. Că pe anarga așa va să așteargă. Nu știu câți ani nu merisește acest lucru. Eu ne-aduc aminte că mine merisea când îți bras să știu toți pupânii, eu știu de pupânii a noi să până la stripap. Știu cum i-am gânat, cum ținu mă aveau. Tora Duneaua, nu mai știu. Nu are nici sinfer, nici știi. Din 2 meși hiș papti nisit, stăbânează nipotlu. Ți purtate de lumea armânească, vas vrei să luvezi tini la nipotlu a tău, anda vasibă mare. Și are părinții le alungeață. Eu ții voi și pupăie, au ații. Pupăie, el voi să-ți brască armâneaște și îmi pare ca să-ți brască că noi în casă zbărăm armâneaște și este un lucru asta de ani și de-apoi voi să sibă sână de fumealii. Asta este lucru bun. Să adună cu cusurii, cu asta sână și să îndemăsească cu armânami. Asta este tite armâni. De-apoi aceasta, dar el, tora, ca nu știi, nu poți da praxi, tora, ca fi un ceva. Ne spusești că zburâța armânește acasă și Dalihia pot să spun că mi-a crescut și un ficior cu multi hări, Hariș și Tinisit, Dani, și îți avem nădia să avem și el oaspit, distindau stămânia oații la armâneama media pe măbetea armânească. Cum îl prăxiști, ți urnibi îi didești și ți urnibi de astea ți didești ahilul aia tău, vrei să le spui și la alți tineri, la bărnul de tineri de azi, la ți să aibă ei angătantul bană? Ea îmi pare că ficiorul înviță, el și duc cu pupânie pe partea miarii cu socării mei, cu mama și cu tata, cu el și duc și de la ei învițară multe. Papul al lui, din Nicu, înviță și propriul lucru care mi-a resit este că zbraște armânește și îmi pare de multe ori că zbraște mai bine ca mine. Nu știu, le-a fost zboarele astea vechi. Asta este propriul. De apoi alante, praxea Cibigiu în casă și el adră
alții ți lua risi el. Că ea nu-i place să alabdu fumelia. Nu-i te lăvdare, Tora. Eu te trebuie să urni mii de deștini a lui. Zici, mamultul, el și ziu mamultul că noi eram multul cu lucruri la pătrusiți și de-am și de-a dun atunci cu socările și mamultul de la ei praxii, care este praxia de fumelie. Să învețe, să mutrească lucrurile să ghine. Ce zic toți părinții și popăile te fciorile și te nepoți la nu hima horia noi. Ce zic toți că toți vor pe ghine. Dar ca fi un fciorul, dar cum e ghine de la Dumnezeu și ți-e havarie. Hărios, care asibă să te zugrăpsești tine, tu trei zboară. Care va siba este? Mai zim zbor că n-ai chixi. Care asibă să te zugrăpsești pe tine, tu trei zboară. Care va siba este zboară, care a spune naima mult tu cum ești tine? Nu mi-a ieșit ca nu să zbrăscu de mine. Asta cred că alții trebuie să spună cum ies cu mine. Cum ies cu mine. Ies cu un armân. Armân? Prota? Prota, asta este. Asta pot zic pot zic fără sam, fără zorii. Ies cu armân și ca toți armânii nutrim să iasă lucrurile bune, cu soia, multul apropiați. Armân, apropiat de soi. Și vrei să iasă lucrurile gheri. Și de armână. Ne apropiem de bitisită și ca fi bitisită avem 3 întrebări scurtite ca fi oaspi. Ți zbor armânesc cu țarihari? Multul? Toate zboarele mele risescu, nu are zbor la... Nu mi minduia și ți merge. Și, nu știu, bactora ți ținea și maonia tu minti. Nu pot să-ți zbor armonescu. Nu hintoara că de multe ori sunt și zboare armonești care e de greacă, de turcă și mai risescu astea multe pișman. Pișman. Bun zbor. Nu l-am de multe ori. Ți cânti cu armânescu țarihare? Cântiți Picior de San Marina Mult îmșat. și Ceancu. Multă bune alizări, dragi. Și tora nu că avem noi cași câte măcări, ai vreo măcare armânească ți țarihare? Perche cu cași. Este zisir n-ai mai mulți de oaspiția noștri până tora. Asigur, asta e una măcare ți ne arisești multul de multul. Haristou multul nica onoară, timo abetațiu fațim tora seara, că ți-a rupsești niheamă de chirolatăm, care știm că este multul acățat cu multe alte lucruri și ți s-a spun, să te hârsești de taifă, și de nipot și de alți nipoți și să ne vedem cu ghini și tu un chiro cam bun. Haristou multul! Seară bună! Tituți și nu agărșiți alantă joi, ora 7, pe armâna mea media, vă vedem altă oaspiti inisit. Haristou, tituți!